bunătatea Lui și îndurarea Lui ne poartă de grijă la fiecare. Și noi, dacă stăm sub aripile Lui, ne păzește și astfel îl binecuvântăm și îl dăm laudă. După cum vedeți, în spatele meu aici este o cusătură unde sunt 9 copci. Luni dimineață am vrut să cobor să strâng tomberoanele, am alunecat pe treaptă din fața casei, am căzut, era o vecină acolo lângă mine, prin harul lui n-am rămas acolo fără conștiință, m-am ridicat, m-a întrebat, sunt bine? Am spus că sunt ok. Și în timp ce mă vedea, spune, îți curge sânge. Ne uneam pe seama, pe moment. Știți cum e, adrenalina te lovești și nu simți pe moment. M-am uitat, m-am dus în casă, m-am spălat, am sunat pe adrenalina, pe soția, a venit imediat acasă și a zis, nu stăm, în loc cu gând, că stau cu presa acolo și e bine. Zice, nu, ne plătăm și trebuie la spital. Urgent. Am fost acolo de la spital, m-am trimis la clinică, pentru că acolo stai cu ore de la spital. Am fost la clinică și de acolo m-au cusut și o doctoră. Și ieri spunea, ai fost șansă, îmi spun ei francez, l-am spus, Dumnezeu m-a purtat și m-a ridicat să nu zice, adevărat așa este, spunea doamna doctoră. Și de aceea vreau să spun că, dacă suntem în casa lui, am vrut să spun lucrul acesta, ca să ne întărim, că suntem aici, și să nu fim niște flori artificiale care stăm pe bancă, să fim niște flori vii, când plecăm de aici și ascultăm cântările. Mesajul care se spune din casa lui Dumnezeu. Împărpătați de rugăciunea pe care o ducem înaintea Domnului. Când ieșim pe ușă să avem cugetul mai bun, inima mai curată și credința neprefăcută. Și așa să ne ajute Dumnezeu, că astfel Dumnezeu ne ține sub aripa Lui, ne întărește și ne binecuvintează, fraților. Mare este Dumnezeu. Așa cum s-a cântat, mare este Dumnezeu și îi mulțumesc din toată inima și din tot sufletul. De la aceste căzături, ei mi-au scris comunție cerebrală, ori poți rămâne cu ceva sechele, ori fracturare de craniu, îmi mulțumesc Dumnezeu, îi spuneam, dar eu pentru pacea mea aș vrea să fac o radiografie. Zice, nu este nevoie. Dacă poți să întorci gâtul, poți să ridici capul, nu ai dureri puternice. Și așa este, n-am avut, fraților, slavă Domnului. Atunci ar ne pune pe noi în semnul întrebării să-ți facem o radiografie. Dar, slavă Domnului, că nu mai atât a fost. Încă le am aici, mi-a spus că pot să dau bandajul jos ca să se usuce rana și cu ajutorul Dumnezeu săptămâna viitoare să mi le scoată. Deci, asta este pentru gloria și slava Domnului. El ni le dă, El ne ridică. Nu spun că suntem depus undeva pe perete, toți greșim înainte și fel și fel. Dar mai este mila Lui și îndurarea Lui. Ce te faci dacă nu asculti de El și treci prin această problemă? Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți. Și să rămânem Lui credincios toată viața. Că ne mai dă, că mai îmi dă mie. Vorbesc de mine. Ore, zile, ani, nu știu cât vrea Dumnezeu. Dar să lucrăm și eu și dumneavoastră să lucrăm pentru El așa cum vrea Dumnezeu. Și în toate fie slăvit Dumnezeu, în veci de veci slăvit să fie Tatăl Ceresc, Domnul Iisus și Duhul Sfânt în veci. Amin. Amin. Cheers.
Ce